tuturor la știri, sunt Onelia Pescaru. Iată ce subiecte v-am pregătit pentru întâlnirea de astăzi cu știrile Mix TV. Apa potabilă a fost oprită azi în mai multe cartiere din Brașov. De ce? Vă spunem la știri. Premierul Viorica Dăncilă a fost la Brașov. Ce a declarat? Aflați imediat. Atenție la hoții din locuințe când plecați în vacanță. Aceștia nu și-au liber. Din cauza ploilor abundente, apa din barajul Tărlung este foarte tulbure și depășește cu mult parametrii pentru care uzina a fost proiectată. Astfel, în mai multe cartiere din Brașov, apa nu a mai ajuns la consumatori. Reprezentanții companiei APA îi asigură pe cetățeni că se fac eforturi pentru repararea conductelor afectate și reluarea alimentării cu apă în cursul acestei seri. Problemele legate de lipsa apei la robinete au apărut în zonele Timiș, Triaj, fundătura Hărmanului, în zona Noua Dârste, în cartierul Astra, la blocurile cu 8 și 10 etaje. De asemenea, în mai multe cartiere va fi presiune scăzută la rețeaua de apă potabilă. Lipsa apei potabile s-a făcut simțită și în mare parte din cartierul Răcădău, în special la etajele superioare ale blocurilor. Deocamdată livrăm apă undeva la 700 de litri, din uzină se livrează apă la 700 de litri pe secundă, și cam după 4 ore se va resimți situația și în municipiul Brașov. Aducțiunea de apă de la Ciucaș, care alimentează comuna Tărlungeni și zona Dârstenoa, a fost ruptă de viitură, motiv pentru care furnizarea apei în aceste zone a devenit imposibilă. Noua Dârste, Săcele și Dârste va fi tot în câteva ore, va primi apă, fiindcă conducta care a fost distrusă parțial pe Valea Zizinului, a fost remediată, iar colegii noștri sunt deja în zonă și dau drumul la apă încet, fiindcă trebuie să știți că dat drumului la apă pe conducte nu se dă ca la robinet, ci se dă foarte încet, fiindcă dacă se deschid vanele brusc, se creează acea lovitură de berbece care distruge totul în calea ei. Reprezentanții companiei APA depun eforturi pentru repararea conductelor afectate și reluarea alimentării cu apă în cursul serii. Premierul Viorica Dăncilă, însoțită de o delegație din care au făcut parte și ministrul de interne Carmen Dan, ministrul transporturilor Lucian Șova și ministrul agriculturii Petre Daia, au făcut luni un tur al zonelor calamitate din țară ca urmare a inundațiilor din weekend. Delegația guvernamentală s-a oprit și în zonele afectate din județul Brașov. În jurul orelor 19:30, delegația oficială a ajuns la prefectura Brașov pentru o videoconferință cu privire la constatările făcute în teren. Am cerut o evaluare a situației existente pentru a putea ajuta persoanele și comunitățile. Am avut această evaluare cât de repede posibil pentru ca acest ajutor să ajungă la oameni într-un timp cât mai scurt. Această evaluare este foarte importantă La ieșire, prim-ministrul Dăncilă și ministrul Lucian Șova au făcut și câteva declarații jurnaliștilor prezenți la prefectură. Am vorbit cu domnul președinte, mi-a dat dosarul, vedem care este situația. Pe măsură ce primim evaluările, încercăm prin ședințele de guvern să rezolvăm din problemele existente. Bine că sunt și probleme care necesită fonduri foarte mari. Așa cum am spus, noi solicităm fondul Solidaritatea. Sperăm că în 3 luni de zile să primim de acolo fondurile necesare, astfel încât să rezolvăm o mare parte din problemele existente. Podul de la Budila este prins în ape deocamdată. Facem evaluările corespunzătoare. Trebuie să avem în vedere însă că este o lucrare de mare anvergură. Nu putem spune că soluția pe cale ferată va putea fi o soluție imediată. Am vorbit cu prefectul și am stabilit o serie de măsuri privind generarea unei soluții rutiere. Vom debloca licențe pentru operatori interesați în vederea efectuării transportului de navetiști.
sigur că probabil va trebui cu fonduri guvernamentale să susținem o eventuală compensație la acest transport pe rutier. Delegația guvernamentală a fost întâmpinată cu proteste în fața prefecturii Brașov de reprezentanții ai mișcării Rezist, care le-au cerut acestora demisia. Efectele inundațiilor din weekend descriu un tablou apocaliptic al zonelor distruse de ploi și viituri. Oamenii își revin cu greu și încearcă sleiți de puteri să meargă mai departe. Indiferent de neajunsuri și de greutăți, cu toate acestea la Comăna, comuna afectată grav de distrugerea podului, care lega localitatea de Crihalma, dar și la Budila, unde sâmbătă apele învolburate ale Târlungului au pus la pământ podul feroviar, situația pare departe de a fi rezolvată. Podul peste Olt dintre Crihalma și Comăna, afectat de inundațiile de la sfârșitul lunii martie, a fost distrus definitiv de inundațiile de zilele trecute. Podul de la Comăna către Crihalma a fost luat de Olt, se adunaseră multe gunoaie, ca și data trecută. Dar data trecută a scăpat, tura asta n-a mai scăpat. Podul peste care treceau și mașini era realizat din lemn și fusese distrus parțial. Două picioare de susținere erau rupte și nu se mai putea trece pe pod decât pe jos. Suntem cam izolați, dar asta e situația, nu avem ce ne face. Drumul acesta cum e? Cât de cât practicabil. Deci asta e singura, dacă nu se face altul pod, nu știu pe unde vom mai circula. Din această cauză, sătenii din Crihalma pot ajunge în Comăna doar făcând un ocol de aproape 40 de kilometri. Ca să ajungem la comună în Comăna, trebuie să ocolim 30 de kilometri. Și asta pentru ce? Pentru mers la dispensar? Pentru mers la dispensar, pentru la primărie. Ne ducem pe alte trasee, care sunt mai lungi, care ne ia mai mult timp. Deci, poliția, primăria, medicul este dincolo la Comăna. Dacă ni se întâmplă ceva, noi suntem izolați. Prefectul județului Brașov, Marian Rasaliu, a propus în luna martie ca podul de la Comăna să fie inclus în lista de lucrări alături de repararea drumurilor, podurilor și podețelor afectate de inundații din județ, dar și pentru decolmatarea și curățarea canalelor de scurgere, pentru care se va cere finanțare de la Guvernul României. Și la Budila, unde sâmbătă apele învolburate ale Târlungului au pus la pământ podul feroviar, situația pare departe de a fi rezolvată, iar acest lucru le creează mari dificultăți oamenilor din zonă. Naveta între întorsura Buzăului și Brașov se va face cu autobuze și microbuze. Lucrul acesta este foarte clar. Vom face o evaluare, vom vedea la ce sume se ajung, vom lua legătura cu colegii din minister și vom stabili în ce măsură se va putea repara și ce înseamnă chestiunea aceasta. Era foarte util. Singura noastră trecere, sursă de acces. În comun avem 4700 de persoane, din care face naveta cel puțin 500 de persoane care merge la uzină, plus elevii vreo 300 și cadrele didactice care face naveta devine la școală. În urma inundațiilor, traficul rutier este afectat pe 5 drumuri naționale și 13 drumuri județene, iar cel feroviar este întrerupt pe două tronsoane de cale ferată, la Băbeni, Alunu și la Brașov, întorsura Buzăului, pe raza localității Budila, după ce podul feroviar din localitate a fost dărâmat de viituri. Compania APA Brașov s-a confruntat zilele acestea cu o situație mai puțin obișnuită. Datorită precipitațiilor abundente din ultima perioadă, turbiditatea apei din lacul Târlung a crescut cu mult peste valorile normale, ceea ce a dus la scăderea cu 25% a capacității de tratare a apei. Conducerea companiei asigură cetățenii că apa din rețea îndeplinește toate normele care o fac proprie consumului, dar pentru un plus de siguranță se recomandă fierberea ei înainte de a fi folosită.
Reprezentanții companiei anunță că în urma operațiunilor tehnice întreprinse, cât și a îmbunătățirii ușoare a calității apei din lacul Tărlung, s-a reușit creșterea cantității de apă produsă de uzina de apă potabilă, ajungând la 70% din capacitatea acesteia. Astfel a început refacerea treptată a nivelului de apă acumulată în rezervoare. Turbiditatea, ceea ce înseamnă gradul de limpezire a apei, a crescut enorm de mult în barajul de acumulare. Am avut turbidități sâmbătă spre duminică și de 600 unități NTU. În prezent avem turbidități de 200 de grade la intrarea în uzină. În aceste condiții, uzina de apă nu poate să proceseze o apă cu turbiditate de 600. Ea este proiectată la o altă turbiditate, alte valori, până în 170. Pentru a asigura calitatea apei în noile condiții impuse, lucrătorii din uzina de apă lucrează manual și filtrele se spală în permanență în ultimele 3 zile. La uzina de apă intră apă cu o turbiditate mult prea mare față de capacitatea uzinei de apă. Ea este proiectată să funcționeze în regim automat. Acum funcționăm în regim manual, spălăm filtrele. O să intrăm în stația de pretratare și să vedeți ce înseamnă o apă cu 200 de unități de turbiditate față de ceea ce găsim în oraș, apă cu turbiditate sub 5 unități NTU. Pentru ca apa potabilă să poată ajunge la consumatori, compania a pornit sursele subterane, fiind efectuate manevrele necesare în rețea. Populația trebuie să știe că toată apa livrată în municipiu este potabilă. S-a suplimentat debitul de apă cu apă din foraje, dar din cauza turbidității foarte ridicate la intrarea în uzina de apă, nu se poate livra cantitatea necesară pentru municipiu. O astfel de creștere a nivelului apei cu mult peste valorile normale nu a mai fost înregistrată de mulți ani în județul Brașov. Vacanțele alături de prieteni sunt cu adevărat de neuitat. La fel de bine, un sejur memorabil se poate transforma într-un adevărat coșmar dacă ne gândim că hoții nu au liber în perioada concediilor. Iar postările despre vacanțe și locurile în care ajungem sunt adevărate invitații pentru hoții care asta urmăresc în aceste zile. O postare pe Facebook sau pe alte rețele de socializare despre locul în care urmează să vă petreceți vacanța și chiar și perioada în care veți lipsi de acasă reprezintă un risc major pe care vi-l asumați. De ce? Pentru că astfel hoții din locuințe își culeg informații și acționează la sigur. Realizarea de fotografii atunci când suntem plecați în concediu și postarea lor instantanee pe rețelele de socializare a devenit pentru foarte mulți dintre noi un reflex. În același timp, trebuie să ne gândim că poate fi și o invitație pentru spărgătorii de locuințe care urmăresc cu mare interes în această perioadă tot ceea ce se postează pe rețelele de socializare. Tocmai de aceea ar trebui să vă gândiți de 2 ori înainte de a posta și de a scrie diverse comentarii despre locația unde sunteți, despre când vă întoarceți din vacanță și ar fi bine să aveți chiar un vecin sau o persoană de încredere care să urmărească cu mare atenție ceea ce se întâmplă cu locuința dumneavoastră cât timp sunteți plecați în concediu. Reprezentanții Inspectoratului de Poliție Județeană recomandă tuturor celor care pleacă în concediu să-și ia măsuri de precauție pentru a nu deveni victime ale hoților din locuințe. Le-am recomandat tuturor celor care se pregătesc să meargă în vacanță pentru a avea o experiență cât mai plăcută și lipsită de evenimente la întoarcere, să-și asigure foarte bine locuința la plecare, uși, ferestre încuiate, totul închis, inclusiv anexele, și să evite pe cât posibil să facă public faptul că locuința va rămâne nesupravegheată o perioadă de timp, să încerce cumva, dacă au o persoană de încredere care poate veni frecvent să verifice locuința și eventual să îndepărteze posibile urme ale faptului că ele nu sunt acasă, cum ar fi broșuri, facturi, să fie luate din ușă și depozitate într-un loc sigur până la revenirea acestora. Dintotdeauna vecinii au fost cele mai indicate persoane care să vă supravegheze locuința cât sunteți plecați în vacanță. Ne uităm cât de cât ca să vedem să nu intre hoții, să nu intre oameni necunoscuți în scară și întrebăm că ce caută, unde să duc, să știm. Nu trebuie anunțați că plecăm, lipsim de acasă o perioadă mai îndelungată, nu trebuie să știi neapărat nimeni, eventual un vecin foarte apropiat ca să ai încredere în el și nu poți să lași cheia chiar la oricine, tot la un om de încredere, la un vecin sau unul din familie apropiat. Dumneavoastră aveți obiceiul să supravegheați locuințele vecinilor, să nu care cumva se întâmple ceva rău? Bineînțeles, și scara vecinului și tot, toată lumea, când văd ceva imediat, te alarmezi
anunț imediat, poliția sau mai știu eu ce. Dar ce mijloacele cele mai apropiate, îndreptățite ca să rezolve problema, da. O altă variantă pentru a induce hoții în eroare o reprezintă senzorii cu lumină intermitentă. Aceștia pot fi programați să se aprindă și să se stingă la anumite intervale de timp, lăsând astfel impresia că în locuința respectivă este cineva. Și cel mai important, atenție la ce postați pe rețelele de socializare. Dacă eu nu aș cânta, așa și-a intitulat cel mai nou album de muzică populară, interpreta Mara Mureșancă Ioana Bozga. Lansarea CD-ului a avut loc la librăria Ștefan Octavian Iosif, unde cântăreața a fost înconjurată de prieteni, de colaboratori și de brașovenii care iubesc cântecul popular tradițional și îndrăgesc melodiile. Evenimentul a avut o dublă însemnătate pentru interpreta Ioana Bozga, care, în ziua lansării noului ei CD, și-a sărbătorit și ziua de naștere. Nu pot să spun în cuvinte, am o bucurie, o deosebită bucurie în suflet. Nu știu să râd, să plâng, deci o emoție, o bucurie de nedescris în cuvinte, pentru că, iată, dragii mei, astăzi împlinesc o frumoasă vârstă și tot astăzi am lansat cel de-al patrulea CD, care se numește Dacă eu nu aș cânta, astăzi nu aș exista. Exact ceea ce am simțit în suflet am pus în versuri pe acest CD. Alături de interprete s-au aflat nu doar prieteni și colaboratori, ci și artiști de muzică populară din mai multe zone ale țării. Ioana se duce cu folclor și indiferent unde ajunge și cântă cântecele ei frumoase și le impune și uite așa duce mai departe folclorul adevărat. Îți doresc succes în continuare și multe, multe bucurii. Ioana Bozga este născută în comuna Moisei din județul Maramureș, iar pe albumul lansat acum a înregistrat 12 cântece. CD-ul se numește Viață, viață, te iubesc și este produs de Libris Brașov. Pentru interpretă, cântecul înseamnă viață și bucurie, de aceea își dorește să compună în continuare versuri și să imprime noi melodii în care să se regăsească toți ascultătorii. Eu o vorbă aș spune tânără de așa mâine, dacă n-aș îmbătrâni, Doamne, cât de bine ar fi. Eu o vorbă aș spune tânără de așa mâine, dacă n-aș îmbătrâni, Doamne, cât de bine ar fi. Cetatea Râșnov își deschide larg porțile pentru vizitatori. Primăria Râșnov organizează miercuri ziua porților deschise la Cetatea Râșnov, obiectivul turistic putând fi vizitat gratuit. Miercuri 4 iulie se împlinesc 10 ani de când cetatea a fost recuperată de la fostul proprietar și a intrat în administrarea autorităților locale. Turiștii care se vor afla la Râșnov vor putea vizita gratuit obiectivul turistic în cadrul evenimentului Ziua Porților Deschise la cetatea Râșnov. De-a lungul celor 10 ani de când monumentul a trecut în administrarea primăriei, cetatea medievală a devenit unul dintre principalele puncte de atracție turistică din întreg județul. Numai anul trecut, 420.000 de turiști au trecut pragul obiectivului turistic. Acest număr de vizitatori a fost în creștere de la an la an, numărul turiștilor fiind tot mai mare. Cei mai mulți vizitatori se înregistrează în lunile iulie, august și prima parte a lunii septembrie, când în cetate se desfășoară mai multe festivaluri și manifestări culturale. Doamnelor, domnilor, este momentul acum să aflăm care sunt noutățile zilei în sport. ASR Brașov a început să facă transferul pentru noul sezon.
Cum pretențiile în Liga a treia sunt mult mai mari, primele două mutări ale iernii sunt doi jucători cu mare experiență, Marius Burlacu și Radu Leonte. Fundașul Marius Burlacu a jucat în ultimele două sezoane la Sepsi Sfântul Gheorghe, unde a pus umărul la promovarea echipei în Liga 1. Acum el a ajuns la un acord cu gruparea brașoveană și a semnat un contract pe 2 ani. Mijlocașul Radu Leonte a fost acontat de ASSR Brașov încă din iarnă. El a jucat în ultimii 2 ani la AFC Hărman și Cetate Râșnov, astfel că știe foarte bine nivelul Ligii a 3-a. Reunirea stegarilor pentru sezonul 2018-2019 al Ligii a 3-a este programată pe 16 iulie. În altă ordine de idei, oficialii clubului brașovean au parafat deja 3 meciuri de pregătire cu AFC Hărman, FC Voluntari 2 și Cetate Râșnov, meciuri care vor avea loc între 4 și 18 august. La știrile Mix TV se acum vremea pentru vremea. La Brașov, în următoarele 24 de ore, vom avea parte de vreme schimbătoare. Minimele nopții vor coborî până la pragul de 11 grade Celsius și cerul va fi parțial înnorat. Maxima termică a zilei de mâine va ajunge până la 24 de grade Celsius, iar cerul se va menține senin și însorit pe tot parcursul zilei. Doamnelor, domnilor, acestea au fost cele mai importante informații locale de astăzi la Mix TV. La Mix Actual vine cântăreața de muzică populară Ioana Bozga. Sunt Omelia Pescaru. Pe curând, toate cele bune!